La un nou videoclip. Noi astăzi vă vom arăta cum se face o montură la feeder. Am dat startul partidelor de pescuit și avem așa. Prezentăm un monofeeder, un vârtej și cârlige. Și strună dacă ne trebuie. O să ne apucăm așa. Montura este culisantă și asta este firul principal. O să introducem firul principal din monofeeder. Prin capăt. Prin capăt. S-a dat ceva bine. Așa am scos firul acum, uitați-vă. Și o să legăm vârtejul la capătul ăsta. Dacă e cu agraful, nu în agraful, așa bravo. Nu, băi, la agraful leagă-le, ca să nu intri în ăla, să bătează. Fraierii. Bă, fraierii. Ce prost ești. Oricum vii ruptul pe tine. Cel mai prost cum la feeder. Cel mai prost pescar. Am făcut primul nod în fundiție, acum îl facem și pe al doilea. Și o să mai facem unul ca să fie sigur că nu se desleagă. Cam așa e și până acum. Aici trebuie tăiat surplusul, dar nu pot acum. Un sudie fir și intră aici. Avem așa până acum. La seta cu monofeederul. Și acum trebuie să ne legăm un cârlig. Să ne apucăm așa, luăm un cârlig mai mic. Nu trebuie mare. Mari, este mai la fel. Nu se iau cârligul. Cosmacii, cosmacii. Asta vedeți după Paul când cade în cap. Am luat un alt, uitați. Este de 8. Bun, acum am revenit aici că am tăiat struna. Am revenit ca să facem bucla, uitați așa. Și luăm cârligul, uitați așa. Uitați așa. Rotiri de câteva ori până și strângi struna. Ăsta este un exemplu care nu se face. Acum luați și băgați prin bucla asta care v-a rămas. Așa nu. Și trageți destul să ajungă până la capătul cârligului. Acum așa. Trebuie să arăți la fel. Dar ce face? Acum tai surplusul. Pauză. Acum o să legăm aici. Luăm capătul. Legăm prin agrafă. Legăm frumos, legăm aici. Fiecare face nodul cum știi. Tata, acolo la pantalonul meu tot cu familia. Hai, de ce ne? Ce nu te face acolo? Har cum nu gândi, mă. Hai că acum am terminat deja de legat cârligul tot. Uitați cam așa arată montura. Vedeți, ăsta intră aici. Și când pleacă, el pleacă și culisat. Uitați, până acum așa arată.
scoate. Cam așa arată toată montura. Uitați cam așa o să arăt la final. Eu am folosit un monofeeder de 50 de grame și cârligul de 8. Și am folosit și un vârtej de 3 aici. Bun, și acum v-aș ruga să lăsați un like, un subscribe și să lăsați un coment. Și ne revedem data viitoare. Pa!